Salutare, sunt Shedgaming și da, astăzi un nou episod din trucuri de magie. Astăzi folosim un nou pachet, pentru că pachetul meu vechi e cam prăfăt nou. Hai să facem diferența între cele două pachete. Acestea două. Asta e Bicycle și asta e un pachet normal. O să mai folosesc pe acesta pentru că nu mereu o să-i folosesc pe acesta, dar pentru acest truc ne trebuie acest pachet de cărți Bicycle. Pentru că Bicycle-ul are diferiți jokeri, nu i are la fel. Da, după cum ați auzit, jucăm cu jokerii, pentru că jokerii aceștia sunt mult mai speciali. Da, am luat jokerii și uitați jokerii, ăștia sunt cei doi jokeri al pachetului Bicycle. Unul din ei scrie aici de închiriat, da? El e de închiriat, e asigurat pentru cineva, adică pentru celălalt joker. Pe cei doi o să-i facem așa, da? Jokerul de închiriat în față, așa, da? Ăștia cei doi jokeri. O să luăm pachetul de cărți, cei doi jokeri o să-i punem separat pentru a vă arăta că unul nu poate sta de partea de altul și pentru asta vom și amesteca, da? Și de ce am ales acest pachet de cărți Bicycle? Pentru că e mult mai bun în mână, da? Adică e mult mai flexibil în mână, nu-i ca acela. Și acum hai să căutăm cei doi jokeri. Jokeri, adică. Și cei doi jokeri, cum uitați aici, da? Cei doi jokeri sunt găsiți unul lângă altul, chiar dacă noi i-am pus despărțiți și ați văzut, am amestecat. Da? Hai să-i scoatem de aici. Hai să-i scoatem din pachet. Suntem o dată. Doar. I-am scos, desigur că avem și pachetul, pentru că o să ne ajutăm și de pachet. Cu ce? Bună întrebare. Cu ce? O spunem o carte, adică de preferabil aceasta. Pentru că, deci de preferabil aceasta, da? O spunem în spate. Am pus-o în așa, sau în spate. Și o să luăm cartea. Și să o punem aici. Am pus cartea aici. E aici. Uitați aici, cartea. Se și vede că e aici cartea. O punem deoparte, o punem, uitați, unde vreți, jos o punem. Iar jokerul, da, am pus pe la negru, ca să vedem. Jokerul acesta o să-l ascund undeva prin pachet, ca această carte din pachet să nu o fi găsit, da? Să nu îl găsească. Și îl amestecăm iarăși. Îl amestecăm iarăși pentru a se vedea că amestecăm. Au căzut unele cărți, dar asta nu contează. După ce ați amestecat cărțile, le mai amestecați odată. Pachetul ăsta l-am închis, da, vedeți, închis. Ca să vedeți că l-am luat cărți de acolo și am pus-o. Și acum eu amestec astea. Și după aceea eu acum voi căuta cele două cărți. Care ar trebui să fie două. Care ar trebui să fie una lângă alta. Și uitați-le. Cartea neagră care trebuie să care e închiriată, e lângă cartea care nu e închiriată. Care este pe gratis. Este un truc foarte simplu. Nu vă trebuie nu știu ce chestie. La primul truc vă trebuie decât cei doi jokeri, care i-am pus undeva pe pachet. Vă trebuie cei doi jokeri, aceștia doi, care de fapt dumneavoastră când luați și țineți aici, dumneavoastră tot ce faceți este să puneți în aceeași parte jokerii. Adică primul se duce împreună cu al doilea. Ei de fapt nu se despart. Și dumneavoastră când l-ați puneți, înțelegem că am amestecat și după aceea când căutați, îi găsiți cei doi jokeri unul lângă altul. Și la al doilea pachet, eu aici, dumneavoastră nu ați văzut o chestie.
Și chestia asta va trebui să o vedeți pentru că așa trebuie. Deci eu, de fapt, aici n-aveam decât cele două cărți. Cei doi jokeri. Avea și o carte de oră care nu conta ce carte. Care ea stea în spatele lor. Și eu când v-am arătat ce carte am să o pun, am scos-o pe cea din față, v-am arătat-o și am zis așa, o să o pun în spate. Dar eu tot ce am făcut să pun între cartea neagră, Jokerul negru, și cartea de-a treia carte. Și după aceea eu, când am luat-o pe ultima făcând parte din iluzie ca să credeți că eu de fapt am Jokerul, dar n-am Jokerul, am cartea de orice culoare. Și punem aici. După ce am pus-o aici, v-am și arătat, dacă e aici cartea, am și scos-o. E aici, am închis, după aia am închis. După aceea cei doi jokeri, fără să vedeți dumneavoastră, am făcut această iluzie în care pare că e decât unul, dar ei sunt doi. Da, deci ei parcă e unul, da? Dar ei sunt doi de fapt. Pentru a putea face iluzia asta nu vă trebuie prea multă experiență, pentru că puteți desigur să țineți așa, vezi o carte, e orice carte normală. Dacă vreți să faceți mai multă, așa puteți să țineți așa, ca să nu creadă că dumneavoastră stacați aici două cărți. Bine, desigur se poate uita mai din profil, dar asta nu prea va ajuta prea mult. Deci, nu uitați, îți două cărți aici. Da? Îți două cărți. Și eu după aceea cu aceste două cărți le-am pus aici undeva prin pachet. Amândouă să fi fost una, da, adică să fi fost undeva și am pus undeva la pachet la nimereală, după aia iarăși am amestecat. Fără să vedeți dumneavoastră, pentru că am pus pachetul jos, el se va uita la când amestecați dumneavoastră. După aia vă explicați cu degetul că dumneavoastră va trebui să luați și faceți cu degetul dumneavoastră, va trebui să luați să apară aici cei doi și dumneavoastră, sigur, o să scoateți din pachet cartea, ori o ascundeți, ori dacă sunteți atât de buni, puteți să o luați, să o mascați în felul acesta și să ziceți aici ar trebui să fie aici. Da? Și practic și veți închide înapoi pachetul. Mă scuzați că mă bâlbâi, dar nu știu cum să-mi găsesc cuvintele toate. Și după aceea, voi ziceți, uite, am amestecat cărțile. Acum faza e fază că trebuie să le găsesc. Și e mai greu pentru că cartea e aici. Și, na, eu n-am făcut iluzia asta pentru că am uitat, dar puteți faceți ca să creadă el așa mult mai șmecheră, că voi sunteți magician foarte adevărat, dați o punctură magică la pachetul gol și pachetul plin, pachetul de cărți, da? Deci la pachetul ăsta dați o punctură și la asta și după aia vă faceți că luați de aici cartea și o puneți acolo, după aia aruncați pachetul jos și căutați cărțile, adică jokerii. Îi căutați pentru a putea vă ieși trucul și cei doi jokeri prin uimirea acelor spectatori îs aici lipiți. Și acum eu o să Aoleu. Nu contează. Aici nu să mă întrebe. Mă, dar stai puțin. Tu aici ai 3 jokeri. Că eu te-am văzut pe tine când ai pus jokerul aici. Și tu îi spui, nu mă, boss, eu n-am 3. Merge puțin. Și dumneavoastră îi spuneți, bă, boss, eu n-am 3 cărți, da? N-am 3 jokeri. Îți decât 2, e un pachet normal, după cum vezi. Și el o să întrebe, nu mă, că nu știu ce, dai că mă fraierești, ești jalnic ca toți magicienii. Și tu o să întrebi așa, bă, tu vrei să vezi că aici am avut în tot pachetul decât 2 jokeri și în asta e gol. El o să întrebe, da, mă, da, logic, că știu că așa, știi? Că tu oricum nu le arătai ca să maschezi chestia asta. După aceea, dumneavoastră, cum faceți decât chestia asta? Pac, și după aia dați așa. Și
Și poate să se uite, pachetul îi gol, pentru că voi ați făcut iluzia cu 3 cărți. Da, un truc ușor, nu pot să zic că e foarte, foarte greu. Băi, cam atât a fost cu acest episod. O să ne mai vedem cu acest pachet de cărți pentru că e foarte bun pentru trucuri. Eu am fost Shady Gaming și vă salut. Bye, bye!